Salutare! Subiectul de astăzi este despre deprimare. Nu voi aborda subiectul depresia majoră sau acea depresie în care apar gândurile de sinucidere sau care provoacă acea incapacitate de a ne da efectiv jos din pat, despre acele crize de plâns sau despre, cum am spus, dorința de sinucidere. Voi vorbi despre ceea ce se numește deprimare, acea stare neplăcută, să spunem așa, cumva de plutire, în care avem impresia că ne aflăm oarecumva așa într-un soi de plictiseală, de vid, avem sentimentul pierderii sensului, creierul găsește mai puțină plăcere în activitățile de rutină. Această stare poate apărea pe un fond de tristețe sau de iritabilitate, de insomnie sau dimpotrivă de hipersomnie. Uneori ne pierdem încrederea noi, în capacitățile noastre, începem să ne îndoim de noi înșine. Gândurile cele mai reprezentative care apar în această stare de deprimare sunt următoarele. De ce fac asta? Care este sensul tuturor lucrurilor și încotro mă îndrept? Persoanele deprimate au adesea impresia că le lipsește dinamismul, energia și entuziasmul. Totul începe să li se pară foarte complicat și dificil, ca și cum nu ar mai avea așa viață, ca și cum s-a pierdut ceva, s-a pierdut scânteia pe drum. Cauzele cele mai întâlnite ale stărilor de deprimare sunt următoarele. Poate porni de la un conflict, mai ales când apare un conflict poate cu partenerul de viață sau cu persoanele foarte apropiate nouă, când trăim o dezamăgire, când trăim o trădare, o pierdere, da? Mai ales dacă am investit foarte mult în persoanele respective, când am fost dați la o parte, simțim că am pierdut totul, că ne-am pierdut valorile, avem o senzație de inutilitate și de respingere. Ce este foarte important în acest caz? Să facem, să încercăm să soluționăm problema, să vedem dacă putem schimba situația, dacă există posibilitatea să schimbăm situația și de asemenea putem să trecem la acceptarea emoțională și să învățăm cumva să acceptăm lucrurile că nu mai pot fi schimbate, să ajungem la cel nu mai îmi pasă, am pus în ghilimele, da? Apoi deprimarea mai poate să apară când personalitatea și valorile noastre nu mai sunt în acord cu ceea ce facem, cumva nu ne mai regăsim în sarcinile pe care noi le efectuăm sau nu ne mai regăsim în relațiile cu ceilalți, cu oamenii pe care noi îi frecventăm. Rutina, serviciu, toate aceste lucruri pot să aibă un efect foarte puternic asupra acestui sentiment de pierderea sensului și în acest caz ce putem să facem este să începem să ne angajăm în activități noi sau să alocăm mai mult timp pasiunilor noastre. 3. O perioadă de inactivitate. Am întâlnit persoane, de exemplu, care și-au dat demisia de la locul de muncă că nu s-au mai regăsit și au stat, frate, cu lunile acasă. Normal că te deprimi. De ce? Pentru că nu mai ai motivație. E foarte important să nu rămâi inactiv, căci acest lucru deschide calea senzației de gol și a frământărilor și inactivitatea accentuează starea de deprimare. Cumva nu aștepta să ai chef, fă-ți o planificare a activităților fără să te împovărezi și fără să aștepți ca dorința de motivație să fie prezentă. Nu ai nevoie de așa ceva. Foarte multă lume zice, știi, am venit aici că sau l-am adus pe fiul meu ca să îl motivez. Nu există așa ceva. Este foarte important să te disciplinezi, să acționezi în ciuda lipsei de interes, foarte important. Și atunci creierul se va reactiva în mod automat și apare motivația. De ce mai apare deprimarea? Lipsa competenței, a priceperii, mai ales la persoanele peste 50 de ani, suntem în era tehnologiei, nu ne descurcăm cu
tehnologia și așa mai departe. Soluția care este decât să stau să-mi plâng de milă și mamă cât de nenorocit sunt eu că nu știu să lucrez pe tehnologie în comparație cu ceilalți mai tineri, poate că ar fi de preferat să investești timpul tău în a în a învăța noile competențe în tehnologie, de exemplu. Lipsa afectivă și socială. Faptul de a fi singur poate să ducă la deprimare, da? Aceasta influențează starea noastră de sănătate mentală. Sunt persoane cărora le place singurătatea, simțindu-se foarte bine singur, dar majoritatea nu, pentru că au această nevoie de hrană afectivă. Evident, din nou, trebuie să găsim soluții, da? Dacă nu suntem, nu știu, sociabili pentru că avem anxietate sau suntem timizi, cum ar fi să ne rezolvăm această problemă și să începem să ne expunem la noile situații de viață dacă vrem să ne fie bine. Adică, vedeți, e foarte important să acționăm. Vreau să fiu într-un anume fel, vreau să mă comport într-un anume fel, vreau să am cu tare lucru, bun, ok, și ce faci pentru asta? Este foarte important să mă uit la obiectivul meu și să mă țin de el indiferent ce. Apoi, frământările. Deprimarea este provocată adeseori de frământări care pot să-și aibă originea într-un conflict nerezolvat, într-o dezamăgire, într-o problemă profesională. Evenimentul generator nu este neapărat foarte grav, dar creierul întoarce pe toate fațetele. De aceea încearcă să nu rămâi prizonerul gândurilor. Gândurile sunt doar gânduri și dacă e doar un gând poate fi schimbat, poate fi restructurat, da? Sau pot să le privesc pur și simplu ca pe niște nori care vin și pleacă. De ce mai apare deprimarea? Perturbarea programului de somn sau consumul de alcool. Dacă consum alcool în fiecare zi, nu știu dacă ați observat, pe moment suntem ok, dar a doua zi vom fi un pic deprimați. De aceea nu este bine să consumăm alcool zilnic, decât ocazional în cantități puțin, în cantități mici. Să nu mai vorbim de celelalte droguri și așa mai departe. Putem să avem prejudecăți cognitive și principii morale foarte rigide și atunci și aici putem să ajungem la deprimare. La un moment dat mi-aduc aminte că am avut mai multe persoane din anumite, să zicem, zone religioase în care aveau niște credințe limitative extrem de nesănătoase. Normal că atunci contravenea ceea ce își dorea cu credințele pe care le avea din religia respectivă. Așa că și aici lucrurile cumva trebuie rezolvate, trebuie găsite soluții. Ok, ce putem să facem? Să aflăm care este cauza deprimării și vă dau un instrument foarte simplu, în primul și în primul rând, să mă întreb. Deci, situație, în ce situație se produce deprimarea sau în ce situații se produce deprimarea? Trebuie să știu, da? Apoi, emoții. Ce emoții mă invadează? Notează-le. Ce gânduri am? Ce gânduri se produc? 4. Comportamentul, da? Care este comportamentul pe care eu îl activez în acel moment? Și apoi, bineînțeles, neputință, pentru că ulterior se formează o credință care duce la abandonarea oricărei rezistențe la momentul reapariției depresiei. Și această credință este legată de un sentiment de, să spunem, neputință sau de impresia că nu vom putea scăpa de problemă. Hai să vedem. Oare care este această credință limitativă?